Hei, înainte de a începe, nu uita să te abonezi și să activezi clopoțelul de notificări pentru a fi la curent cu cele mai noi episoade de pe canal. Salutare și bine ați venit la un nou episod de Clash Royale pe canalul Game Over. Hai să începem cu chesturile. Avem aici două Silver, cu Dark Goblin și Electro Spirit. Mai avem Battle Healer și Skeletons. Un Giant Chest în care... 2560-2961 de gold, Hunter, Battle Ram, Royal Recruits și Zephyrs. Ok, hai să vedem și Entire. Aici avem gold, avem două gemuri, Elixir Collector, Barbarians, Fireball și Poison. Ok, încă un Crown Chest. Cu 1000 și ceva de gold, avem două gemuri, Minion Horde, avem Mortar, Bowler și Ice Golem. Bun. Mai avem și acest Mega Lightning Chest care se va deschide imediat. Până atunci, hai să dăm meciurile de la War. Să începem cu un meci la duel. Vom repeta același model ca și data trecută. Primul meci îl vom juca cu deck-ul nostru clasic, după care probabil vom lua deck-ul cu balon. Hai să vedem. Începem cu arcașele din spate. Trimitem și Hog-ul împreună cu Mini P.E.K.K.A. Și era bun un Eros acum. Din păcate nu-l avem. Și ce fail am dat acolo cu frizul. N-ar fi trebuit să-l pun așa de vreme. Ok, salvăm cât de cât situația cu acea valchiră. Și rămâne cât de cât ok cu damage-ul. Am fi putut pierde un turn la faza asta, pentru că am rămas cu deficit de elixir din cauza spell-ului. Dar, din fericire, lucrurile stau destul de ok. Hai să vedem. O să începem cu Tesla. Trimitem din nou Mini P.E.K.K.A. Trimitem și... Hog-ul. Bun, scăpăm de turnul din partea stângă. Dar să vedem cum vom scăpa de acest atac. Din păcate pierdem și noi turnul din partea stângă și scorul este destul de strâns până în acest moment. Un mic avantaj de partea lui, dar sperăm să-l recuperăm. Hai să vedem, îi scoatem Witch-ul. Neapărat va trebui să trimitem arcașele și scun și Valkyra undeva în partea stângă. Hai să ne apărăm aici de atac. Scăpăm de elite barbari. Scăpăm și de witch. Și momentan suntem noi în avantaj. E drept că e destul de mic, dar încercăm să ținem de el. Hai să vedem. Ar fi fost bine dacă prindeam ambii eliți în friz. Da, și avem în continuare avantaj. Aproape 1000 de hit points în fața lui. Ok,
Da? Și cu racheta ar trebui să obținem victoria. Bun. Următorul meci. Hai să luăm decul cu gole. Începem cu Fornăsul din spate. Vom pune și noi Baby Dragon în întâmpinare. Bun, și avem golem versus golem. Hai să vedem dacă vom reuși noi să obținem avantajul. Bun, e destul de echilibrat până acum. Hai să vedem. Dacă vom reuși ceva mai mult în următorul atac. Punem și Zapis. Și vom trimite golemul. Trimitem și bandita. Spun Fornăsul în partea stângă. Dar din păcate pierdem Darts Gabinul. Era destul de util pe faza de apărare. Și avem un mic avantaj până în acest moment. Și scoatem aici o... Nightwitch-ul, dar n-am reușit. Dăm un Fireball. Spunem Zapis. Ok, el este într-un avantaj mult mai mare. Să trimitem golemul. Dăm și noi un Fireball aici. Da, și obținem victoria. Da, cu puțin noroc. Nu mă așteptam să obținem atât de rapid. Credeam că va dura chiar mai mult decât a durat acest meci. Bun, avem un duel câștigat și mai avem de jucat două meciuri. Avem nevoie de mai multe victorii, de fapt, ca să putem trece linia de finish și să obținem un loc 2. Bun, hai să continuăm. O să jucăm decul cu balon. Și hai să vedem. Începem cu muschetirea din spate.
pune Minions aici. Trimit Lamborghini, poți trimit și un Hell Spirit. Bun, îi scoatem furul din dreapta. A fost destul de ușor. Da, și momentan suntem în avantaj. Punem din nou muschetira aici. S-ar putea să dea rachetă, dar nu ne deranjează. Chiar și dacă mai pierdem puțin la viață pe turnul din dreapta. Și o să mutăm jocul pe partea stângă. Trimitem o Lumberjack-ul. Să punem și balonul. Bun, reușim două hituri acolo cu balonul. Să punem Goblin Cage-ul aici. Trage un pic de timp pentru a nu lua hituri de la acel hunter. Da, și intrăm în ultimul minut. Încercăm să ținem de avantaj. Bun, trimitem și balonul. Punem aici Inferno Taurul. Da, 20 de secunde din match. Rezistăm. Trei secunde și obținem cea de-a treia victorie din War. Avem 3 victorii din 3 meciuri până în acest moment și hai să dăm și ultimul meci, să vedem dacă vom obține o nouă victorie. Ar fi o seară excelentă. Bun, hai să-i dăm drumul. Începem cu Goblin Hunt-ul din spate. Haide, cu ăsta e destul de greu de jucat cu el. Poate fi un deck foarte bun, dar poate fi și un deck nasol. Hai, sperăm că de data asta va fi un deck bun. Ok, am pus acolo Battle Healer-ul. Trimitem și Fire Spirite. Trimitem un Firecracker aici. Da, și ne-a dat destul de mult damage cu trupele pe partea stângă. Spunem noi tot. Trimis Rascal și pe partea stângă.
Da, și din păcate nu cred că vom reuși victoria de data aceasta. Încercăm un ultim push cu elixir, golem și cu două battle healer. Punem și un firecracker. Are și foarte greu de crezut că vom mai putea întoarce acest rezultat. I-am dat boost și de elixir acum cu acest elixir golem. Așa că nu cred că vom reuși. Nici măcar un turn nu vom reuși. Bun. Da, încheiem aici cele 4 meciuri din War, în care am obținut 3 victorii și o înfrângere. Eu zic că a fost destul de bine. Și haideți acum să deschidem acel... Nu era un legendary chest, era un mega lining chest. Bun, hai să deschidem. Să vedem. Avem 7614 gold. Avem Royal Delivery. Avem Fireball. Tornado. Dark Prince. Execuționer. Și să vedem dacă va urma o legendară. Skeleton Army și legendară. Probabil da, e default. Legendară e mereu. Legendară e mereu. Hai să vedem. Avem un... Bineînțeles, Royal Ghost. E sezonul lui. Și este al doilea sau al treilea Royal Ghost pe care îl câștigăm de când a început acest sezon. Bun. Putem să dăm și strike-uri. Dar, băi, sincer să fiu... Sunt destul de mulțumit cu aceste cărți. Așa că le vom păstra pe toate. Bun. Cam atât cu episodul de azi. Sper că v-a plăcut și noi ne revedem data viitoare. Pa, pa! Everything changes.